Am ales să mă înscriu în acceleratorul Predau Viitor pentru că în ultimul timp mă tot gândeam că mi se părea că am o problemă cumva, și anume că trebuie să pregătim copiii, nu numai copiii, și pe noi cumva, pentru viitor, dar nu-mi dădeam seama, nu reușeam să văd viitorul. Zic, ok, dar nu știu ce va fi peste 20 de ani, deci cum să-i pregătesc, e imposibil. Și în momentul în care am găsit acceleratorul Predau Viitor, zic, ok, să vedem despre ce e vorba, poate voi găsi niște lucruri care mă vor ajuta sau să văd viitorul cumva. Și cred că am aflat, pentru că venind aici am înțeles mai bine prezentul, adică am înțeles niște lucruri din prezent pe care nu le înțelegeam, nu le gândeam poate, și cred că mi-au dat așa o mică idee despre ce ar putea să fie viitorul. Și atunci poate în felul ăsta voi reuși sau mă voi simți eu mai încrezătoare că pot să pregătesc niște oameni pentru viitor. Așa am gândit eu toată treaba asta. Toate momentele au fost foarte faine și cred că au fost faine din cauza oamenilor. Mi-am dat seama că mi-au plăcut foarte tare toți oamenii cu care am venit în contact, și colegi, și Elena și echipa de aici, și oamenii către care ne-au dus. Mi-a plăcut foarte mult pasiunea lor. Adică ne-au făcut să ne simțim atât de bine pentru că ei simțeau bine și pentru că vorbeau despre lucrurile care îi pasionau. Și asta contează cel mai mult, cred. Din experiența asta voi duce elevilor mei un om schimbat. Adică cred că voi avea mai multă încredere în mine să încerc mai multe lucruri. Eram un pic blocată, mă simțeam blocată cumva. Nu mai știam, parcă repet aceleași lucruri. Cum să fac altfel? Dar nu reușeam să găsesc o soluție la chestia asta. Nu găseam. Vorbeam cu colegi și ziceau, ok, poate mai trebuie scoși din sala de clasă. Și cum să-i scot din laboratoriu? Pierde de vreme. Cum să scot copii? Cum să predau informatică în afara laboratoriului? Ok, e o oră pierdută aia. Așa gândeam chestia asta de vreun an de zi și mă gândeam, cum să fac informatică în afara laboratoriului? N-am cum. Și acum s-ar putea să găsesc niște soluții. Sper că voi găsi niște soluții să-i scot. Și nu voi mai gândi că e neapărat o oră pierdută. E o experiență altfel pentru ei. Copiii în viitor probabil că vor avea nevoie, în primul rând, de competențe de comunicare și îi pot ajuta chiar și ora de informatică, adică chiar și la ora de informatică trebuie să comunice între ei. Oamenii pe care i-am întâlnit aici, programatori, de exemplu, ne-au spus că trebuie să comunice foarte mult între ei. Dacă asta se întâmplă acum, asta va fi necesar clar și peste câțiva ani, când copiii noștri vor trebui să muncească. Și atunci, cred că, în primul rând, vor avea nevoie de aceste competențe de comunicare. Și după aia, bineînțeles, și competențele la care oricum noi muncim mult, competențe pe sferă informatică, da? Competențe digitale. Astea ne străduim oricum să le transmitem, că na, asta facem în primul rând, și de competențe digitale noi cumva suntem convinși că trebuie să le aibă și încercăm să transmitem cât mai mult din punctul ăsta de vedere, dar cred că trebuie îmbinate cumva. Rolul profesorului de informatică este ca al oricărui alt profesor, cred. Adică, în primul rând, trebuie să ne gândim că formăm oameni. Nu numai că trebuie să le transmitem niște cunoștințe. Suntem foarte blocați pe chestia asta, că trebuie să le transmitem asta, asta, asta și asta. Probabil pentru că avem în spate niște rigori. Adică, trebuie să ajungem acolo. Dar cred că putem să o facem nu doar în modul clasic, cum eram obișnuiți. Cred că trebuie să încercăm și alte căi de a ajunge la finalitatea respectivă. Cred. Voi încerca oricum. Voi încerca mai multe lucruri când mă voi întoarce, nu neapărat o idee de proiect. Și cred că voi începe cu secvențe mici. Adică nu cred că mă voi schimba dintr-o dată cu totul. Cred că voi încerca să integrez cât un pic, cât un pic în activitățile mele diferite lucruri pe care le-am învățat aici. Și nu știu unde voi ajunge, dar voi încerca. Pentru că
că e o experiență fantastică, te ajută să vezi multe lucruri de care nu erai conștient. Merită, merită. Am știut poate înainte să vin, iar după asta aș recomanda oricui, oricând, oricum, oriunde. Păcat că nu se face decât o dată pe an. Nu știu dacă se mai face și pentru alți profesori, dar pentru noi de informatică e ceva nemaipomenit. Dar e o experiență pe care, de care mulți ar trebui să beneficiem. Nemaipomenit și extraordinar.